face acolo titlul, copilul meu mănâncă mămăligă. Ia și între ochi acolo și-a pus mămăligă. Și-a iubita. Hai, ia și mămăliguța. Ia și de aici. Ia fata mea. Bravo, cu lingurița așa, bravo. Nu o să iei niciodată, dar încearcă. Niciodată prea curând. Ha, ha, ha. Hai. Ia cu mânuța. Cât ai dumicat tu. Iubita lui mama. Hai, mai ia să-l găsești pe Winnie, acolo. Ia și papă de acolo. Aoleu, nu cu gura, mama, cu mânuța. Cu mânuța. Ia repede și o aruncă în gură. Să nu o piardă. Că mi-am depășit timpul de videoclip, că eu le făceam mai scurte.